Un ten căruia îi se oferă o îngrijire atentă arată și se simte bine. Poți avea și tu un ten catifelat, luminos și îngrijit, preparându-ți în confortul casei tale o cremă de zi cu active anti-aging. Sunt Diana de la Conscious Beauty și astăzi vreau să-ți arăt cum am preparat această cremă de zi anti-îmbătrânire și fermitate. Dacă îți plac aceste tutoriale și vrei să vezi și altele, te invit cu mare drag să te alături comunității noastre abonându-te canalului. Începem prepararea cremei prin cântărirea tuturor ingredientelor din faza A, pe care le vom pune într-un pahar Berzelius termorezistent. Pentru rețetă, pentru proprietățile ingredientelor folosite și pentru alte informații foarte utile, vă invit să citiți articolul dedicat acestei creme pe care l-am postat pe blogul nostru. Linkul către articol îl veți găsi în secțiunea de informații sub acest video tutorial. Plasăm recipientele cu ingredientele din faza A și B pe o baie de apă până când acestea ating temperatura de 80 de grade Celsius. Se retrag de la sursa de căldură ambele recipiente, după care se adaugă faza B peste faza A, amestecând în continuu pentru 3 minute. Fără a întrerupe mixarea, se pune apoi compoziția pe o baie de apă rece și se amestecă pentru încă 3 minute. Când preparatul atinge temperatura mâinii, se adaugă pe rând ingredientele din faza C cu amestecare după fiecare. Vă recomand să începeți cu acidul hialuronic și să amestecați foarte bine pentru a evita formarea cocoloașelor. Eu am folosit pentru această cremă acidul hialuronic cu o masă moleculară mare. Acesta va oferi o textură ușor gelifiată produsului nostru final, însă se poate foarte bine înlocui cu acidul hialuronic cu o masă moleculară mică.
alege uleiurile esențiale cu care mi-am dorit să îmbogățesc această cremă. Le-am ales datorită proprietăților lor semnificative de reînnoire celulară. Aceste uleiuri stimulează regenerarea pielii, sunt cicatrizante, reparatoare și sunt foarte potrivite pentru a atenua primele semne de îmbătrânire ale pielii. Pentru a păstra crema am ales să folosesc un recipient din sticlă. Mi se pare că produsele se păstrează mult mai bine în acest tip de recipiente. Am obținut așadar o cremă de zi cu o textură lejeră, care este bogată în active anti-îmbătrânire. Îmi place foarte mult cum se simte pe piele, pielea rămâne catifelată și mătăsoasă în urma folosirii ei. Se poate folosi atât dimineața cât și seara pe tenul curat, proaspăt, spălat. Crema are o durată de valabilitate de 3 luni dacă este preparată în condiții de igienă optimă și dacă este păstrată într-un loc răcoros.